Triatlonistul Alexandru Diaconu a intrat deja în cursa contra cronometru pentru Jocurile Olimpice de la Rio din 2016. După 8 ore de antrenamente în fiecare zi, Diaconu se mândrește deja cu rezultate de excepție. Locul 3 la concursul Half Ironman din Austria. Primul concurs a fost o adevărată tragedie, deoarece l-a aprobat de not. Am făcut hipotermie și a trebuit să abandonez. M-au scos din apă cu barca de salvare. Antrenamentele zilnice însumează între 6 și 8 ore, 2 ore de not, aproximativ 4 ore de ciclism și 2 ore de alergare. Pentru a ajunge la Rio în 2016, Diaconu are nevoie de sponsori. Numai pentru anul competițional 2012, bugetul este de 16.000 de euro. Vrei să fii primul român care ajunge la Jocurile Olimpice, la Rio. Da, e un vis și un gând care l-au încercat mulți alți sportivi, dar nu au reușit. Normal, triatlonul înseamnă 3 probe, dar în România înseamnă 4. Not, ciclism, alergare și căutat de sponsori.